Hai bună, băi. Astăzi ne jucăm Brawl Stars. Și deschidem niște miracle și chestii de astea. Deschidem, hai să le deschidem. Începem cu un start. Și credem că o să fie alții. Rar și rar. Da. Hai că mai deschidem încă unul. Rar și încă un rar și încă un rar. Da, cam jale. Mai deschidem încă unul. Rar. Da, rar. Ha. Rar. Super rar. Da, e super rar. Așa. Acum încă rar, super rar și super rar. Da. Ok, mai deschidem. Rar. Da. Hai să deschidem. Rar, super rar și super rar. Hai cu mitică, cu legendară. Opa, a fost rar, după a fost super rar, după aia epic. Hai să zic, epic. Ce credeți că repică chiar acum epicul acesta? 3, 2, 1 și... PowerPoint. Hai să mai deschidem. Așa. Haideți să ne pică din rar. Epic. Da? Încă un epic. Hai cu mitică. Mitică. Bine, mă. Bine. Mitică. Hai să deschidem mitica asta. În 3, 2, 1 și... Legendary. Deci ne-a dat mitic, după aia legendary. Ce credeți că ne pică din legendary? Zice, ce credeți că ne pică din legendary? Oare ce ne pică? Deci legendary, hai. În 3, și 2, și 1 și îl deschidem. Chiar acum! Ne pică! Bă, ne pică skin! Pe Bell 9. Da, skin. Bine, mă, legendary. Hai. Încă un star drop. Hai, pentru voi. Hai. Eu m-am unit și legendary. Rar și rar. Da, era cine să vedem ceva. Dar, mă deschide încă unul. Rar și rar. Da. Ok, hai să mai deschidem încă un rar. Oh, super rar. Da. Hai să luăm ăsta. Hai încă un rar, super rar, epic, mitic. Ce credeți că ne pică? Din mitic. Este mitic. Haideți. Gata, am revenit și... Da, mitic, mi-a picat de 2 ori. Da. Tuse asta. Hai să mai deschidem încă unul. Rar. Da. Numai rar. Deocamdată. Hai să nici nu picăm. Rar. Mare. Mare. Rar. Hai să rar. Așa. Vedeți? Rar. Nu. Stai. Uite și rar și rar. Nu. Încă unul. Super rar. Yes.
super rar. Asta nu m-a stat așa, da. Hai. Rar, super rar, super rar. Epic! Se repică. Uite, rar. Mai bun, dar nu e cum are. Hai, încă una. Rar. Bă! Fix după rara, da, mitică. Deci astăzi am avut 3 mitice, parcă. Da, parcă 3, sau 4. Mitică. Hai, încă o șansă de legendară. Ce încă 2, parcă. Încă o șansă. Mythic. Dai. Bă! Nu spune că pic. Ai, nu o skin, mamă. Păi noi facem skin-uri pe astea. Hai încă. Standard, hai. Rar. Ok. Nu e rău. Rar. Deci, mai bine. Rar. Ok. Dacă o ai, mi dă ultima legendară. Hai să luăm astea. Ok. Hai să ținem pică din legendary. Rar. Epic. Și legendary. Avem legendară, că era la ultimul legendary. Să vedem ce le pică. Deci am avut 2 legendari astăzi. Ce le pică cele. Pică! Acum! Hai! Ma! Ce asta? Uite! Shelly, da. Bravo! Și acum mergem și... Ce credeți că face? Deschidem una din astea cu 200 din astea. Una din astea nu-i stat drop, e cutie. Da, cutie. Mai. Hai să mai deschidem. Deci. Stați că revin imediat. A revenit. Mai deschidem. Bam. Asta e mai micuț. Hai să-l deschidem și chestia. Și acum 10 star drop-uri pe 40 de gemuri. Hai să ce replică. 10 star drop-uri. De 10. Ce credeți că repică? Ce credeți? Hai, ziceți. Hai, rar. Hai, mai avem 9. Rar. Super rar. Epic. Mitic. Du-te de aici, mitic. Du-te de aici. Mitic. Toată ziua. Cred că mai avem încă câteva. Mai avem, da. Rar și rar. Ok. Mai avem 7. Rar. Super rar și super rar. Și mai avem încă 6. Rar. Super rar și super rar și iar super rar. Ok, mai avem încă 5. Rar, epic. Mai avem o șansă de mitică. Hai. Epic. Acum să vedem. Mai avem 4. Rar și rar. Hai să vedem. Mai avem 3. Rar. Super rar. Da. Ok, deci mai avem
Două și rar, super rar, super rar, super rar, super rar. Hai, deci plecă, mai avem unul. Ce crezi că le pică din rar, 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 rar și rar. Acum că dau super rar, da, văd că. Hai că o deschide, ce să deschide, că mai are, ce să deschide. Uite, dăm aici, dăm 360. Stai, băcute. Toate skin-urile alea avem. Toate. Minule lipsesc, de 70 de 70. Ok. Toate mapele. Deci, bine, e cu... Și nu mi-au rămas chestii din asta. Asta, nu ne mai rămas un Star Power pe undeva și nu l-am luat noi. Hai să vedem. Sau le-am luat noi pe toate. Hai să vedem. Chiar nimica? Hai să vedem. Nu. O scăpat pe aici. Cred că nu. Dar revenim și mai facem un opening din asta. Ok, hai că revenim imediat. Gata. Am revenit. Și gata. Intrăm pe blog. Facem opening-ul din nou. Test înapoi. Ce să zicem? Hai la opening. Deci, primul standard. Hai. Am zis că revenim. Rar și rar. Asta a fost așa, 2 de astea, 3, 4 din astea de revrăjeală, bă. Așa. Rar și rar. Ok. Rar. Mitic! Eu nu mai despre, Bă, du-te de aici. Hai, bă. Ce credeți că le pică? Deci avem 3 șanse să le pice legendară. Deci cred că le pică legendară. Să apăs? Ziceți voi. Hai că apăs să văd. 3 2 1 și legendarii, doamne, ce-am făcut? Deci le-o dat. Ce credeți că le pică? Hai, 3, 2, 1 și... Hai, 500 din astea. Bă, dar nu te cred, bă, nu te pot crede, bă, frate, bă. Ok, uite. Hai, frate. Rar. Super rar. Epic. Gata, să vedem ce pică. Epic. Gata. Rar. Super rar. Epic, gata. Mamă. Hai că deschidem și ăsta. Rar. Hai și bine. Deocamdată continuăm bine. Hai. Opa. Stai că primeam notificări, domnule. Ok. Băgăm încă o rar și rar. Ok. Încă unul. Rar. Hai să vedem. Deci repede. Rar. Uite, bă, de aici cu rarul tău. Hai cu super, super, vedeți? Ați văzut? Epic. Deci avem 2 sasesuri de mitică și după aia legendar. Hai, ce crezi că vedem? Ok, încă o sasesuri de mitică. Epic. Ok, bun. Este bun. Rar. Super rar. E bun, bă, e bun. Nu zic eu. Rar și rar. Da. Rar. Bă, nu pică. Rar, după aia epic. Încă era 3 șansele de mitic, dar mai avem 2 acum. Bă, mitic. Nu te cred, iar. Nu te cred.
încă o șansă să ne dea legendară. Mythic. Hai. Bine, mă, avem noroc la 9. Poate că mă întrebați în comentarii că cum să faceți și voi să aveți brawl la fel, să deschideți și așa. O să vă zic dacă chiar vreți. Să fac un tutorial și o să vă zic cum trebuie să vă descărcați brawl dacă vreți să aveți la fel ca mine. Să deschideți multe star drop-uri. Să aveți cu hate, că ăsta e cu hate. Dacă vreți să știți, fac un tutorial și cine nu știe, nu da. Nu știe că poate că este care știu. Da. Epic. Nu știu. Cine vrea, scrie în comentarii și fac un tutorial și vă arăt cum trebuie. Hai. Rar și rar. Super. Ok, mai băgăm la. Hai mai repede. Rar, epic, apoc. Epic. Hai să vedem. Rar. Super. Epic. Ok, să vedem chiar acum. Așa. Ok. Imediat. Ok, gata. Rar. Ăsta mă gândeam că era rar. Acum ăsta îl dăm rapid. Ăsta îl dăm rapid. Mă gândeam că dă rar. Ok, hai că dăm star drop-ul ăsta încet. Super rar. Da, ok, hai să mai deschidem. Hai departe. Rar. Super rar. Am să zic. Da, înțelegeți. Am curcat tot acolo. Rar. Super rar. Am să zic super rar. Epic. Hai. Și mai avem. Nu avem star drop-uri. Deschide legendara. Rar. Mythic. Și știu că acum le dă legendară. Și dacă le dă mythic, că trebuie să le dea legendară, că acolo apare și legendary. Ce credeți că repică din legendary? Hai. Gata de? Hai. Eu sunt 1000 de coinuri. Să mi le bagă fix în curcă. Nu știu ce să fac. Ok, bă rog. Hai să mai deschidem aici. 200 de lei. Deschidem așa. Hai. Pum. Așa. Ok. Încă una. Ce-a făcut băbuță? Așa. Rar. Pum. Astea sunt cutii din alea. Nu le pică nimic. Bă rog, nu le băgați. Ok. Haideți. 10. 10 star drop-uri. 40 de gemuri. 10 din nou, star drop-uri. 3, 2, 1, 4. Hai, rar. Mă gândeam că o să rar. Deci mai avem 9. Ok, hai. Rar, super rar. Mythic. Eu nu mai deschid. Eu nu cum să pără. Mythic. Cum era să le dea legendare? Era fain. Da, bine, a fost bun și Mythic. Super rar. Da, am noroc. Nu mai zic. Mythic. A plecat. Deci eu am plecat de lângă telefon. Eu am plecat, nu mai deschid. Deci eu am plecat, nu le mai deschid. Să nu am venit la telefon aici. Deci, Mythic. Bă, da, am un noroc. Hai. Rar, super rar. Rar, super rar. Epic. Da, le la skin pe el primo. Bravo. Rar, super rar.
Miti. Deci, acum chiar că plec. Gata. Dacă te-am plecat de acum, chiar că am plecat. Bă, Miti, rare, super rare. Am revenit la telefon din nou. Bă, dar cum să le dai? E incredibil, bă. Rare, bă, pu. Miti, am vrut să zic. Și Miti. Bă, dar e imposibil. Cum să dai atâta multe? E mitică. Rare și rare. Deci e imposibil. Rare. Rir, așa zice. Și gata, am terminat tot episodul. Da, mai facem videoclip, deci cum am zis, acum să închidem episodul. Să dați like, să strângem multe like-uri. Și cine vrea să scrie în comentarii să-l ajut să fac un tutorial, să aibă și el brolul cu toate hack-urile, cu le-am eu, toate skin-urile. Cine nu știe, cine știe, o să fac un tutorial. Cine să scrie în comentarii, cine nu știe, și l ajut, fac un tutorial. Serios, și l ajut. Hai, dacă strângeți multe like-uri, hai. Like-uri și gata, la revedere. Pa!